Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Taur pentru luna august. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe setări. Zodia Taur, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Taur. Camizea astăzi va începe cu energiile curente generale pentru luna august, să vedem ce se îndreaptă către voi. Iar în partea a doua, astăzi vă întreb din nou, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică, dar până atunci zodia Taur dorește să afle scurt și la obiect. Unde este focusul și ambiția voastră în luna august? Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor? Avem energia curentă generală, împărăteasa, abundență, creștere, iubire necondiționată. Dacă sunteți femeia Taur, sunteți într-o energie fabuloasă. Împărăteasa este cea care conduce, este cea care susține împărăția din toate punctele de vedere și este cea care oferă abundență. La locurile de muncă, dacă aveți o șefă, iată, este un loc de muncă prosper, această șefă o să fie darnică. Dacă este vorba despre soția voastră, o soție și o mamă foarte iubitoare. Poate e vorba despre o altă femeie din viața voastră care în această perioadă vă aduce un ajutor, vă susține în anumite chestiuni pe care le aveți de făcut. Ajutorul împărătesei este de partea voastră sau voi ca femeie sunteți în această energie fabuloasă. Sau aveți de-a face cu o femeie fabuloasă sau o femeie care are o mare putere. Taurul, deocamdată, aici cântă găina în viața Taurului, dar cântă frumos din câte vedem până acum. Avem turnul în poziție răsturnată, se evită o catastrofă deoarece această femeie este foarte versatilă. Știe ce să spună, știe ce să facă și are o mare putere. Turnul răsturnat reprezintă reclădirea anumite chestiuni care poate în trecut nu a mers. Această femeie care mai dă o șansă, care mai încearcă o dată, care își pune pe masă toate resursele pentru a reclădi această situație. Ceva care s-a stricat se repară. Și avem luna în poziție răsturnată. Este vorba despre niște adevăruri care vor ieși la iveală în această perioadă. Luna răsturnată ne arată și o perioadă întunecată care ia sfârșit pentru Taur. Turnul răsturnat, niște lucruri care nu au mers. De ce citești Camizea cărți răsturnate? Văd comentariile voastre și am să vă răspund pentru că amestec acest pachet în ambele sensuri, pentru că aceste cărți să iasă și drepte și răsturnate. Citesc după metode foarte avansate, dar voi știți acest lucru. Văd foarte mult în cărțile de tarot și aceste cărți răsturnate îmi dau mie oportunitatea să văd și mai mult pentru voi. După cum v-ați obișnuit, vă voi da mai multe scenarii, pentru că nu puteți avea cu toții viața la fel. Știm deja că ar fi banal și stupid să vă spun la toți că vi se va întâmpla același lucru. De aceea eu voi spune mai multe povești astăzi, iar tu vei decide care este povestea ta și vei urma firul acestei povești. Poate te interesează mai multe aspecte ale vieții tale cu care vei rezona astăzi sau poate doar unul sau poate niciunul, cine știe. Dar măcar un răspuns toată lumea va primi astăzi aici. O femeie salvează situația, aduce la lumină o chestiune, o face să crească și o hrănește. Ce situație este hrănită? Este casa voastră, este afacerea voastră, este iubirea voastră, este mama voastră, poate, care iată și revine, spune ceva pe față. Ce cade la spatele vostru, taurii, nouăle de monede, este vorba despre o persoană care nu dorește să împărtășească resursele sale, dragostea sa cu nimeni. Această persoană sau poate egoismul cade la spatele vostru.
Interesul material profund într-o anumită situație cade la spate. Cineva se hotărăște să împartă dragostea și resursele. Această împărăteasă este darnică. Egoismul se pune la spate. Dacă cineva poate trebuie să facă o investiție în casă, vedem iarăși turnul și luna reprezintă casa. Ele sunt răsturnate, trebuie să facă o investiție în casă sau o cheltuială în casa taurului. Dacă ceva s-a stricat sau mai văd o lampă care trebuie înlocuită la unii dintre voi, eu voi da aici și niște mesaje mai banale, pentru că asta le văd, asta vi le spun, nu la toată lumea. Lampa se înlocuiește, mai văd o femeie care trebuie să-și facă curățenie într-o garderobă. Dar de ce spui numai de femei ca mizea? Uite, spunem și de bărbați, da? Dacă sunteți bărbați și voi trebuie să faceți curățenie prin dulapurile voastre. Așa văd, așa vă spun. Vedem niște chestiuni care trebuie scoase de la naftalină. Lucrurile trebuie împrospătate. Vechiturile, hainele mai ales vechi vor fi aruncate sau poate puse deoparte. Și mai vedem cum o femeie sau cineva cheltuie niște bani pe haine aici, luna asta, taurii. Cumpărați-vă haine frumoase, că alea vechi nu mai sunt bune. Le aruncați la gunoi. Și în casa voastră ceva, ori o lampă, ori o perdea ceva, parcă văd că trebuie înlocuită, sau vă cumpărați voi ceva nou în casă. Dar o să cheltuiți cam mulți bani dacă este vorba pentru casa voastră și dacă sunteți femeie, nu o să vă uitați, o să-i dați cu bucurie pentru că o să vă bucurați de acest lucru care îl cumpărați. Ia să mai vedem. Mai văd o femeie care schimbă culoarea părului și îl face un pic mai deschis. Acum nu trebuie să duci să te vopsești cât ți-am spus eu. Asta văd la unii dintre voi. Dacă tu știi că ai vrut, probabil, să-ți faci părul un pic mai deschis, e momentul să ți-l faci. Ce mai lăsați la spatele vostru? Un hoț aici care are un interes material, care stă cu voi numai atunci când are interese. Acest hoț este văzut, este dat la o parte. Sau poate cineva care v-a promis că vă vinde ceva sau că vă aduce ceva în schimbul unor bani și vă lasă aici în așteptare, nu se mai prezintă acolo unde trebuie. Și avem diavolul și avem puterea răsturnată. Este clar că cineva care a încercat să vă manipuleze într-o chestiune de bani sau într-o investiție. Să cumpărați un lucru nou. Atenție foarte mare de la cine cumpărați, pe cine credeți. Că vedem persoane care fac niște promisiuni aici. Dar veți fi atenți, dacă este vorba despre promisiuni de bani, atenție foarte mare unde investiți banii voștri. Dacă este vorba de casa voastră, investiții. Acolo banii sunt investiți cu folos. Dacă este vorba despre niște lucruri care vi se promit că sunt bune, că sunt scumpe, știți că acum se face marketing. Totul este bun, totul este frumos. După ce dai o grămadă de bani pe niște chestii, observ că de fapt nu aveai nevoie de ele. Atenție mare pe ce dați banii. Ceva încearcă să vă convingă să cheltuiți voi niște bani, însă cei cheltuiți pe haine și în casa voastră sunt bine cheltuiți și pe aspectul vostru este bine cheltuit, restul, atenție mare cu manipulările. Și se îndreaptă către Taur în această perioadă cinciul de spade. Parcă este vorba despre un conflict aici, cam așa, îmi sună mie. Nu este un conflict mare, este pe ceva care de mult doriți cam să-l băgați la ignor. Sau să-l blocați, cineva blochează. Mamă, cineva deblochează. Mai văd și o deblocare, dar mai văd și o blocare. Cine pe cine blochează? Este vorba despre un manipulator care încearcă să vă convingă de ceva sau care v-a trădat în trecut și care ați pierdut control asupra unei situații, cam îl blocați sau o blocați pe această individă, depinde ce este. Dacă nu blocați pe nimeni, că nu toată lumea acum blochează oameni buni. Dacă nu vă certați cu nimeni, dacă nu blocați pe nimeni, probabil că v-ați săturat și nu mai tolerați prezența unei anumite persoane care vă spune baliverne și o să le spuneți să tacă din gură. Cui o să-i spuneți să tacă din gură? Sau dacă voi sunteți prea insistenți într-o chestiune, cineva o să vă spună mai taci voi din gură. Asta văd, dragii mei. Să vedem despre ce e vorba cu, țineți fleanca aici, cavalerul de monede. Este o chestiune temporară, te-ai săturat să mai asculți pe cineva, vrei să faci de capul tău. Văd că vei da la o parte o ofertă care este foarte înșelătoare și care doar dorește să-ți ia banii și vei ține banii, vei da pe ceva care merită și care este de durată, ceva durabil.
Văd că vi se oferă niște lucruri care și niște promisiuni care o să le refuzați pentru că investiția pe care o faceți trebuie să fie bine făcută, țineți minte acest lucru. Cam despre asta mi se arată până acum. O să încerc să văd și un scenariu în iubire, pentru cei care aveți probleme în iubire, nu toată lumea, doar dacă ai probleme, asculți aici. Dacă îți merge bine, foarte bine. Da, așa, cinciul de spade răsturnat este un conflict care se aplanează prin dorința cuiva de a investi numai atât cât este nevoie în lucrurile de durată. Iată un mesaj care se poate traduce și în iubire. A investi atât cât este nevoie în relații de durată. Cât trebuie să investești într-o relație în această perioadă, Taurule? Oare cât? Haideți să vedem. Vei avea în vedere reconstrucția, o iertare, vedem, din partea unei femei, mai ales dacă cineva a încercat să o manipuleze pe această femeie, ea mai acordă o șansă. Adevărul este văzut, vede tot, tolerează pentru că are ea un caracter mândru, aici este o femeie mândră împărăteasa, dar nu o să mai ierte în viitor. Deci dacă tu ai greșit unei femei, atenție mare că este ultima ta șansă aici să recludești ceva cu această femeie. Dacă tu ești această femeie, cineva ți-a greșit, bineînțeles că vei vedea, poate ierți, poate treci cu vederea, poate nu dorești să te uiți și să spui pe față aceste lucruri, nu înseamnă că acea persoană va mai putea să facă în continuare. Vedem o femeie care împărăteasă, care vede și știe tot aici și probabil că temporar, uite așa, blocați pe cineva temporar, după care se întoarce. Ia să vedem că avem un mesaj. Deja au început să ne vină mesajele care sparg citirea pentru Taur. Este vorba de cineva care se gândesc, de mai multe persoane care se gândesc la același lucru în același timp. La ce credeți că se gândesc Taurii de urgență la un triunghi amoros? Nu toată lumea. Este un mesaj pentru un grup de persoane care sunt pe aceeași lungime de undă. Mi se sparge tălmăcirea. Cine s-a gândit la un triunghi amoros? Ridicați mâna, dați un comentariu, spuneți eu, dar să nu spuneți de ce acolo, ca să nu știe nimeni. Spuneți acolo eu. Triunghiul amoros pentru tine este mesajul. Dacă tu nu ești în triunghi, ai răbdare, nu da repede mai departe, nu închide, că imediat revenim la citire, da? Scurt, la obiect, triunghi amoros. Alegerea emoțională de a rămâne în acest triunghi. Dar de ce rămâi în acest triunghi? Este o alegere emoțională aici și vei fi rănit. Deci faci o alegere emoțională să investești în cineva care te rănește pentru că este în triunghi amoros. Uite, deci că nu te poți desprinde de acolo, te-a săgetat îngerul iubirii, dar este înger care te săgetează și în loc să te simți bine și în extazul iubirii în această săgeată, ia uite, curg lacrimile din tine cu această săgeată de iubire. Luna, secretele care sunt în această relație, bineînțeles, dacă e triunghi și Marea Preoteasă, fiți atenți. Luna și Marea Preoteasă reprezintă secretele. Asta este cuvântul secret. Triunghi amoros, în secret, care alegi emoțional să rămâi acolo și vei suferi în acest triunghi amoros. Asta este mesajul pentru Taur. Ne reîntoarcem la citirea generală. Nu este pentru toți, așa cum v-am spus. Taurii. Mamă, încă un mesaj, ne sparge citirea. V-ați prins acum că dau mesaje urgente. Încă un grup de tauri, atenție mare, sună clopoțelul. Cine s-a gândit la o confuzie emoțională? Zice, bă, nu știu ce să mai cred într-o situație. E la muncă, e acasă. Dacă nu știi ce să mai crezi și ești așa ușor confuz și ai tendința să pui o speranță, ai tendința să cazi în depresie și odată râzi, odată plângi, e pentru tine mesajul ca să înțelegi ce se întâmplă cu tine. Lumea, vei ajunge la capătul acestei confuzii și te vei lumina, mi se spune aici. 10 de cupe cu lumea, wow, e de bine, fraților. Se pare că aceste emoții față de care ești confuz se vor alinia în curând. Și avem temperanța prin comunicare. Iată ce frumos! Cel care ești confuz emoțional te vei lumina și este de bine, dar trebuie să înveți să comunici, trebuie să te înveți să te eliberezi de frici, de suspiciuni prin comunicarea directă pe față. Acolo se rezolvă. Mai departe, ne întoarcem la citirea generală pentru Taur.
Am văzut până acum că se face o investiție în casa voastră, în hainele voastre, în aspectul fizic, și la femei și la bărbați. În relații, o femeie tolerează, iartă și mai oferă o șansă, dar este cu ochii foarte atentă la ceea ce se întâmplă. Pe afaceri, pe bani, vedem aici să nu faceți investiții extrem de mari în afaceri. În voi puteți faceți investiția, dar nu să cumpărați anumite lucruri ca să faceți un profit, că nu o să meargă. Este cineva încercă să vă inducă în eroare. Triunghiul amoros, din nou ne-a ieșit, și ca energie generală. Nu este pentru toată lumea această energie. Am să vă explic, această carte se poate interpreta și pentru cei care nu sunteți în triunghi. Ea reprezintă anturajul. Poate să mai reprezinte și o petrecere, o adunare în care mergeți și discutați cu alte persoane, vă simțiți bine. Pentru cei care sunteți în triunghi, foarte scurt, da? O să începem cu voi, după care voi da mesajul, îl voi traduce, îl voi tălmăci și pentru alte grupuri de persoane. Pentru cei care sunteți în triunghi amoros, femeia aici, soția, este posibil să vadă, să știe. Soția află, fraților, care sunteți în triunghi. Cine este aceasta? O femeie care află și care cred că va pune niște condiții aici. Ori pleci, ori rămâi, de dacă rămâi sunt cu ochii pe tine. Deci triunghiul amoros nu este de bine acolo, vă prinde cine care sunteți și vă știți situația. Atenție mare, soția află și va pune piciorul în prag. Altfel nu mai mergem. Pentru ceilalți care nu este vorba despre un triunghi, vedem iarăși o femeie care se ocupă de o sărbătoare. Va merge la un drum, se va întâlni cu niște persoane cu care se va simți bine, va mânca, va bea și după aceea se întoarce înapoi acasă. Și la acest drum vedem cum ea trebuie să se facă foarte frumoasă de sărbătoare, cea care mergi să te întâlnești cu cineva, dar sunt mai multe persoane. Nu te întâlnești neapărat cu un iubit. Te întâlnești și stai undeva și te bucuri așa frumos, tu trebuie să fii strălucitoare acolo, ca să te placă, să te remarce lumea, pentru că vei fi remarcată. Dacă ești femeie, poate te vei întâlni, aici mai vedem cu mama ta, împărăteasa poate să reprezinte și mama, cei care nu v-ați mai văzut mama și aveți încă o mamă, întâlniți-vă cu mama, mergeți, oferiți-i ceva, acum vara, să vă bucurați, muzică, și eu poate ceva de băut, de mâncat, pentru că se cere aici, mama cere atenție, de bucurie, mai ales dacă n-ați mai vorbit cu mama voastră de multă vreme și mai ales cei care sunteți supărați cu o mamă, o soră, o soție, o femeie, mergeți și întâlniți-vă cu aceasta și faceți o bucurie că o să vă ajute pe voi să vă reglați anumite energii. Vedem aici împăcarea cu o femeie la un drum, dacă este cazul pentru unii, pentru alții doar o să fie o petrecere. Ori te duci tu la un drum, ori cineva ți intră în casă, mai vedem. Dacă intră la voi în casă această petrecere, fiți atenți aici că se pare că o să fie zgomot mult în casa voastră, mai bine mergeți și faceți undeva afară această petrecere. Dacă o faceți în casa voastră, se murdărește casa din ceea ce văd și se mai strică și niște obiecte, poate să se spargă niște chestii, niște pahare, niște chestii. Văd aici zgomot, văd cioburi în casa voastră. Asta văd, asta vă spun. Nu o să fie pentru toată lumea așa. Mai văd o lampă care se sparge. Cine știe, poate ți se sparge lampa sau un bec, se arde ceva un bec. Bun. Pentru diverse persoane, camizea vă văd enorm de mult. Pot să stau în 3 cărți și să vă spun 7000 de scenarii, dar le spun pe cele mai importante. Taurii. Mai departe. Ce de ale bărbați nu ne spui? Uite că mi-a căzut împărăteasa de 2 ori în picioare. De aceea este energie feminină care dominăm la taur. Să vedem de bărbați. Se spune ceva aici? Poate trebuie tu să faci o bucurie femeii din viața ta. Să duci undeva la o petrecere, la un drum. Du-ți femeia la un drum să se simtă bine, spune că e frumoasă și apreciază-o dacă ești bărbat. Dacă n-ai pe cine, pe mama ta sau pe sora ta sau pe oricine. În temerile taurului avem regina de spade, este chiar femeia. Este o femeie nemiloasă care spune adevărul. V-am spus că soția află, v-am spus că o femeie vă prinde aici o șmecherie. Cei care încercați să o manipulați nu merge în această perioadă. Ea va spune pe față niște adevăruri care probabil că pe unii va deranja. Acest adevăr, triunghiul amoros.
află soția și cu asta nu mai vă spun nimic la triunghi amoros sau, mă rog, o femeie află, dacă poate nu-i căsătorită persoana, poate este doar așa, are mai multe amante, află femeia, femeia se supără, femeia dictează în triunghiul amoros și va spune pe față verzi și uscate, doiul de spade, o îndoială în inima taurului. Dacă nu este vorba de triunghi, poate sunteți oameni la casa voastră, căsătoriți cu copii, nu o să fie triunghi amoros, să nu credeți aceste lucruri că sunt la toată lumea. Cei care nu e vorba de triunghi, este vorba aici despre o femeie care, v-am spus că dacă mergeți la o petrecere undeva sau vă intră în casă această petrecere, ceva se întâmplă în casă care nu o să vă convină aici. Dacă este în casa voastră, nu o să spuneți în gura mare, dar nu o să vă convină. Dar mai poate să fie și o femeie care este foarte guralivă la aceasta. Vă duceți undeva la o întrunire și o să tăceți din gură. Nu o să spuneți nimic, dar ea vorbește aici de toate la această întrunire. Deci vedem o întrunire de femei, vedem niște discuții între niște femei. O să fie și la un loc de muncă colege care vorbesc, care bârfesc, care spun ceva, care fac, cum să spun, grupulețe. Știți cum se fac aceste grupuri? O să fie și bărbați aici, dar iar îmi cade o regină și două împărătese. Sunt femei care fac grupuri de femei și vorbesc și spun și bârfesc și așa mai departe. Avem încă un mesaj care sparge citirea pentru Taur, pentru cine este, care este grupul de persoane, care este vorba despre o trădare. Nu neapărat în dragoste, poate să fie în dragoste, poate să fie exact despre ce este vorba în această bârfă, în aceste discuții, la locul de muncă, de bani, cineva care aici obține un avantaj, care vă trece voia pe dinainte, pur și simplu, fie că îl vedeți, fie că nu-l vedeți, voia pe dinainte și nu puteți să faceți nimic. Cine este această persoană care caută un avantaj? Poate ești tu această persoană care vrei să obții un avantaj, să-i dai pe ceilalți la o parte. Sau poate este un trădător care te-a trădat, care te-a furat sentimente, material. Pentru tine este mesajul și apoi revenim imediat la citire. Că-i de face cu acest trădător, avem steaua. Stai liniștit, karma dictează. Steaua este drumul destinului, a fost pus în destinul tău, această persoană, ca să te înveți o lecție. Și avem aici stresul. Lasă că stresul va trece. Ți se spune că steaua ne ajută să treacă stresul foarte frumos și normal că treci printr-o perioadă de gânduri negative cauzate de această nedreptate care ți-a făcut-o această persoană. Dar vei trece peste, îți spune steaua, și te vei liniști și vei învăța tu. Poate sau nu vei învăța, cine știe, ce trebuie să vezi de acolo. Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, lăsați-mi un comentariu de apreciere, dați un like, să mă ajutați canalul și nu uitați să vă abonați la canalul Camizea 1100 Tălmăciri, pentru că în felul acesta eu pot să vin aici pentru voi lună de lună. Dacă nu vin la timp, oamenii mă întreabă, Camizea, de ce n-ai venit? De ce n-ai pus? Vreau să pui și la zodiile celelalte. Este foarte greu să ții un canal de tarot, să mergi și la muncă, trebuie să merg la muncă, normal, ca să fac bani, să trăiesc din YouTube. Aici nu cerem foarte mult donații, dacă doriți să faceți, există butonul mulțumesc de mai jos. Dacă doriți citiri personale, mă întrebați cum să mă găsiți. Este linkul meu de Messenger. Este mai jos linkul direct de Messenger pe care apăsați ca să ajungeți direct la mine. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele și nu răspund pe unde ajungeți fiecare, da? Linkul meu direct este aici în descrierea videoclipului. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore foarte, foarte complexe, în funcție de timp, bineînțeles. Haideți să vedem. Taur. Abordarea conștientă, care sunt deciziile pe care le va lua Taurul, luna august, cum va privi situația până la urmă, spânzuratul, cineva care parcă se uită la tot ceea ce se întâmplă și se întreabă, băi, ce se întâmplă aici? Trebuie să priviți lucrurile invers puțin, le veți privi ușor invers ca să le înțelegeți. Mai ales dacă este vorba despre niște bârfe, nu mai spun de cei care sunteți în triunghi amoros că sunteți agățați aici cu siguranță și parcă cineva se sacrifică dacă nu e vorba de dragoste. Dacă nu e vorba de triunghi și e vorba de dragoste și aveți o problemă în dragoste, cineva se sacrifică și mai acordă puțin timp aici într-o chestiune până se va lumina. A început deja să se lumineze, dar mai acordă timp. În alte situații vedem spânzuratul care
în mod conștient, pentru că este abordare conștientă, ia decizia să mai aștepte, să mai atârne puțin într-o situație ca să vadă cum se mișcă ceilalți. Taurul este cu ochii pe voi, fie că este bărbat sau femeie, vă studiază de la distanță, nu spune nimica și privește situația, dar o va privi pe toate fețele. Vă urmărește Taurul și stă și așteaptă, stă la pândă în această perioadă. Optul de cupe răsturnat, deocamdată nu pleacă nimeni, triunghiul amoros nu pleacă, dar află o femeie aici și va sta și va privi situația, dar ea știe. Dacă este la locul de muncă, în afaceri, cineva iarăși vă urmărește, vă privește pe toate fețele, nu pleacă nimeni. La locul de muncă să zicem că până la urmă situația este sub control, deși au fost niște chestii care nu au funcționat, cred eu că la locul de muncă se va rezolva. Spre sfârșitul lunii se va rezolva cu locul de muncă. Mai văd alte persoane care vor primi o ofertă de muncă, este posibil să o refuze din motive diverse, pentru că probabil nu este convenabil ceea ce vi se oferă, dar în general vedem cum cineva care parcă dorea să facă o acțiune, să plece undeva, parcă mai stă și mai așteaptă aici situația asta sau se întoarce puțin din drum și mai dă o șansă. Cine mai dă o șansă? Cui mai dă o șansă? Da, cred că și aici nu o să mai tolereze, poate este o șansă care stă și așteaptă să vadă ce se întâmplă. Și avem temperanța, totul se rezolvă prin comunicare. Este nevoie de comunicare ca să nu rămâneți agățați. Dar la început veți rămâne ușor agățați și veți aștepta, nu veți pleca, veți aștepta ca cineva să vină și să comunice, ca să puteți rezolva această situație. Și se pare că o comunicare, dacă nu inițiază cealaltă persoană, că o să stați să așteptați să inițieze cealaltă persoană, până la sfârșitul lunii, poate că inițiați chiar voi această comunicare. Văd acest lucru ca să vă lămuriți și să știți despre ce este vorba. Nu plecați, dragii mei, avem în continuare tălmăcirea metafizică. Eu voi folosi aceste cărți din tarotul transparent multidimensional pentru a forma imagini pe această foaie albă de hârtie. Astăzi vă întreb din nou, ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Și omul spune, sunt la mâna destinului, că uite, nu mă vrea nimeni, nu mă iubește nimeni și ce să fac? Dacă eram eu creator, îi controlam pe ceilalți, îi făceam să mă iubească. Astăzi vom vorbi despre cele mai profunde cuvinte care le-a rostit omul vreodată. Cuvintele te iubesc. Oare ce se ascunde în spatele acestor cuvinte? Se ascunde uneori foarte multă confuzie. Universul nu aude ce spunem noi. Când noi spunem te iubesc, Universul aude cu totul altceva. În spatele fiecăror cuvinte, a unei expresii, există o intenție care denotă o vibrație. Suntem ființe vibraționale. Tot ceea ce spunem se transformă în aceste vibrații care sunt percepute de către inteligența universală. Omul poate să spună te iubesc și vibrația poate să însemne cu totul altceva. Dar pentru că cu toții ne dorim să auzim aceste cuvinte și uneori nu înțelegem de ce persoana care spune te iubesc și în acest moment este lângă tine, face orice pentru tine, te face să te simți într-un extaz, a doua zi se uită la tine ca și nu te mai cunoaște. Îi spune, ce bă, eu? Trebuie că nu te-am iubit chiar așa. Ce a fost numai în capul tău. Ți-am zis eu, ți-am zis că te iubesc, dar nu era așa. Acum trebuie să cine știe ce se întâmple. Asta, și se duce în altă parte, te lasă, te părăsește. Și omul suferă, spune, nu înțeleg, dom'le, de ce? Cele mai cerute citiri de tarot sunt pe acest subiect. Mă iubește sau nu mă iubește? Se va întoarce, va vrea să fie cu mine. Această persoană mi-a spus că mă iubește, dar ne iubim, dar ne spunem acest lucru mereu și cu toate acestea, iubirea aduce suferință. Un lucru nu înțelege omul. Iubirea nu înseamnă suferință. Dacă ești într-o situație de iubire și suferi, oare unde este iubirea? Ce se întâmplă cu aceste cuvinte te iubesc care sunt uitate? De la mână până la gură. Există în noi un instinct de supraviețuire și de perpetuare a speciei care ne îndeamnă să ne alegem un partener pentru
a crea urmași pe acest pământ. Plăcerile erotice, atracția erotică, este ca la niște animale care se atrag unele pe altele în călduri. Se produce acel te iubesc fantastic, plin de extaz, și când se liniștește căldura, fiecare pleacă pe unde apucă și s-a terminat cu acest extaz al pasiunii și probabil că așa se întâmplă și la oameni, nu-i așa? Dacă ai trecut vreodată prin aceste situații, te întreb ce se întâmplă, domnule, cu acest te iubesc, unde este dragostea? Sau poate că cineva, poate tu, la un moment dat ai iubit pe cineva și spui vreau să-l ajut, vreau să-l schimb, vreau să fiu acolo pentru el, că într-adevăr iubirea asta înseamnă a fi acolo pentru cineva atunci când are nevoie de tine. A încerca să ajuți atât cât poți ca persoana respectivă să se simtă bine, să evolueze, să progreseze, să te bucuri de progresul, de frumusețea celelalte persoane și de bunăstarea celelalte persoane. Oare persoana ta de interes din viața ta, care te-a iubit sau care te iubește, se interesează de starea ta de bine? Îți oferă un ajutor? Îți oferă un suport? Sau este doar acolo pentru că te iubește? Te iubesc pentru că tu îmi dai mie ceea ce am nevoie. Îmi dai plăceri erotice, ești acolo pentru mine, poate îmi dai și material, îmi dai tot ceea ce eu am nevoie și că nu sunt prost să nu te iubesc. Te iubesc și te vreau în viața mea, pentru că îmi convine acest lucru, că am un beneficiu de la tine. Ești o jucărie frumoasă care mi-aduce așa o stare din asta foarte fantastică. Dar ce se întâmplă aici oare când persoana care te iubește și te adoră și nu mai știe ce să facă pentru a se bucura de prezența ta? Ce se întâmplă când găsește în altă parte ceva mai atractiv? Sau când îi se oferă aceste plăceri sau acoperirea acestor nevoi în altă parte? Se uită și face o diferență aici. De unde primesc mai mult? Dacă de la tine nu mai primesc anumite lucruri care mi se oferă în altă parte, mă voi duce după interesul în iubire. Te iubesc pentru că tu mi-aduci, îmi dai, îmi produci, mă faci să simt. Și când nu mai primesc aceste lucruri sau le primesc din altă parte, se schimbă foaia. Ce mă, eu te iubesc? Că acum sunt cu altcineva. Mă iubesc pe altcineva. Te iubesc egoist. Te iubesc din nevoie. Te iubesc că am nevoie de tine, spune omul. Am nevoie de tine, nu pot să trăiesc fără tine. Nu pot să rezist fără tine, nu pot să respir fără tine. Iată, un personaj care nu se descurcă fără o altă persoană. Sau unde este încrederea în noi. Și este dragostea până la urmă. Dragostea cea mai importantă e dragostea de sine. Eu mă iubesc pe mine și sunt liniștit și calm și pot să împărtășesc aceste emoții cu o altă persoană. Nu din nevoie, nu din interes. Și nu numai din extazul erotic momentan, pentru că există un extaz erotic care are loc între oameni, dar ce merge deasupra acestui extaz erotic este legătura emoțională, este prezența noastră, ajutorul nostru. Dacă cealaltă persoană îl dorește, bineînțeles că dacă eu vreau să ajut pe cineva și insist să ajut, dom'le, vreau să-l ajut, vreau să-l schimb și ăsta nu vrea, fuge de mine. Celălalt ce spune? Lasă-mă în pace că n-am nevoie de ajutorul tău. Vezi de treabă, că am pe altcineva acum. Trebuie să acceptăm alegerile celorlalți. Trebuie să acceptăm alegerile celorlalți, în primul rând. Trebuie să ne iubim pe noi, să ne fie nouă bine. Dacă putem să ajutăm pe ceilalți, îi vom ajuta. Dragostea este o emoție născută în inima noastră pe care o împărtășim cu alte persoane. Eu nasc dragostea în inima mea și tu naști dragostea în inima ta și o împărtășim, facem schimb de emoții. Dar când acest schimb de emoții se produce într-un mod iregulat și într-un mod dezechilibrat, unde este te iubesc? Am uitat că te-am iubit, frate. Se cer foarte mult aceste citiri. Vreau să știu dacă mă iubește o persoană, spune cineva. Și vedem și pe canalele de tarot în general se fac aceste citiri, se trag 3 cărți. Hai să vedem, alba-neagră, te iubește, nu te iubește? La Camizea lucrurile sunt un pic mai complicate, după cum știți. Vom vedea, trebuie bineînțeles analizată situația fiecăruia în parte ca să vedem dacă o persoană te iubește cu adevărat și care sunt șansele de a rămâne, de a continua o relație. Trebuie să analizăm tiparul karmic al fiecărei relații, dar în mod general pentru Taur, haideți să vedem ce trebuie să învețe sau să știe mintea voastră în această perioadă despre iubire.
Avem 3 de monede. Suportul pe care ți-l oferă cealaltă persoană, ajutorul, chiar material. Omul spune, la ce bă, că nu sunt materialist, eu vreau doar iubire, eu nu vreau, n-am nevoie de material. Trebuie să fii atent la aspectul material. O persoană care te iubește se va strădui să-ți ofere și un suport material. Nu neapărat să-ți dea bani, dar să-ți aducă o atenție, da? Să-ți plătească o cină romantică. Poate și tu, ca femeie, poți să faci o investiție materială în cineva. Un cadou trebuie să-ți aducă, să-ți ofere o plăcere materială acea persoană. Că un personaj care cheltuie niște bani nu o face așa degeaba, înseamnă că are niște sentimente pentru tine. Sau poate dorește doar să te ademenească. Dar în această perioadă trebuie să fiți atenți la implicarea materială a celelalte persoane. Mintea voastră mai trebuie să înțeleagă și anume că există persoane pe acest pământ care vor veni la momentul potrivit, în locul potrivit pentru a te susține într-o chestiune. Și aceea este dragoste, nu numai dragostea erotică. Persoanele care te susțin, aceea este dragostea. Și de acolo poate să pornească și o dragoste erotică, dar mai întâi susținerea pentru Taur. De ce aveți nevoie de această susținere? Pentru că persoana este trimisă de către univers, persoana care va fi la locul potrivit, la timpul potrivit și va face ceea ce este nevoie din instinct, pentru că va fi trimis de către univers, de către familia ta spirituală, aceea este persoana care te iubește. Nici nu trebuie să te gândești. Bă, l-am blocat, m-a blocat, nu mai vorbește cu mine. Sau în relații de lungă durată. Să trăiesc cu cineva care nu-l interesează, nu muncește, nu face nimica, stă toată ziua, mă înșeală și așa mai departe. Dragostea adevărată în această perioadă este la persoana care se implică și face ceva pentru tine. Material sau poate un alt fel de ajutor îți oferăm. Să luăm bagheta. Iată, aici avem persoana care îți oferă un ajutor material. Avem familia spirituală, personajul care este la locul potrivit, la timpul potrivit și face ceea ce trebuie pentru tine și te întrebi de unde a apărut această persoană. Și avem Cartea Cunoașterii. Este vorba despre intuiție. Persoana care are intuiție să facă ceva pentru tine va fi acolo pentru tine. Dacă nu este acolo pentru tine și stai și alergi după cineva, te întrebi că este dragoste, nu e dragoste. Persoana vine instinctiv atunci când ai nevoie de el. Vi s-a întâmplat vreodată să vă gândiți la cineva și să sune telefonul în minutul 2 și să fie acea persoană? Este dragoste, telepatie. O să te gândești la cineva așa și tu nu știi de ce. Dă un telefon, dă un mesaj. Ce se află în inima voastră? Iubirea. Ce trebuie să înțeleagă inima voastră despre iubirea Taur în această perioadă? Avem Regele de Spade. Wow! Un personaj care nu te dorește. Cineva care nu are nevoie de dragostea ta și ți-o spune. Acceptă-i această hotărâre. Să nu alergi după chimere. Îți spune inima ta că nu ai nevoie de ele. Acceptă hotărârea. Clar, cineva care nu te-a vrut sau nu te-a dorit, poate în trecutul tău, poate în prezent. Și dacă ești căsătorit și dacă ești cu cineva de lungă durată, dacă o persoană, indiferent că este partener, știu eu, într-o relație de dragoste sau într-o relație de prietenie, dragostea nu înseamnă numai partenerul erotic. Personajul care ți-a spus, nu vreau să vorbesc cu tine, nu vreau sau așa și te-ai simțit rănit în inima ta, nu mai fi rănit. Acceptă. Faptul că te simți rănit este o alegere proprie. Acceptă ceea ce spune și trebuie să înțelegi aici despre ce e vorba, să nu te afecteze emoțional. Lanțul karmic. Cineva care te-a rănit. În lanțul karmic, sparge lanțul karmic. Desprinde-te. Prin acceptarea hotărârilor celelalte persoane. Foarte, foarte simplu. Avem lanțul karmic care te ține aici prizonier în inima ta și avem fulgerul peste lanțul karmic care sparge lanțul karmic. Dar cine este la baza acestor lucruri? Regele de Spade, care te-a respins. Sparge fulgerul. Bine mă, mai respins, nu mă vrei? Asta este, pași și pusii. Să stau acum să plâng după tine? Ți accept decizia și m-am scos din lanțul karmic. Și urmează să găsești iubirea. Ce ne spun ghizii spirituali despre tauri, despre iubire?
Avem roata norocului, trebuie să riști, iată. Și știți de ce vă spune acest lucru, că trebuie să riscați? Pentru că sunt foarte multe persoane care vin la citiri, vă spun din experiență proprie, și spun așa: vreau să-mi spui tu, Camizea, am cunoscut pe cineva, dacă această persoană va fi cu mine sau nu. Păi de ce vrei să știi? Păi ca să știu, domne, ca să știu că dacă tu îmi spui că o să fie cu mine, atunci îmi investesc sentimentele. Păi și dacă spun că nu o să fie cu tine, atunci nu mai mi le investesc. Uite că ghizii spirituali vă spun: investiți și riscați dacă vreți să aflați. Da? Putem face o analiză, bineînțeles, dar ca să-ți investești niște sentimente, nu trebuie să știi la sigur dacă o să fie sau nu o să fie, că aia înseamnă că trișezi. Trebuie să riști și să înveți, să recunoști semnele despre care am vorbit aici mai devreme și să înțelegi singur de ce ai atras această persoană, fie că rămâne sau nu cu tine, fie că te iubește sau nu, te învață o lecție. Riscă în iubire, ți se spune, ca să-ți înveți lecțiile. Și avem 9 de spade, sunt persoane care îți aduc dureri de cap. Acolo trebuie să riști cu aceste persoane. Au o negativitate ceva. Riscă să vezi despre ce e vorba în negativitatea lor. Poate tu îi ajuți pe ei să iasă din această negativitate. Cine știe? Clar, ai de-a face, universul te va pune cu persoane negative, lipsite de speranță, care nu o să-ți dea prea multă speranță și tu trebuie să riști aici ceva. De ce? Pentru că în felul acesta tu servești de ajutor celelalte persoane. Poate că trebuie să ai o relație cu cineva doar ca să-l ridici emoțional, nu neapărat să faci amor dacă nu dorești. Îți spune Camizea acum, dacă persoana este negativă, fără speranță, nu te implica foarte mult, dar fii acolo pentru acea persoană. Iată o dragoste care nu are nimic de a face cu erotismul. Îi poți spune te iubesc unui prieten la nevoie, care este deznădăjduit, care poate nu mai găsește o soluție. Îi poți spune acestui prieten sau acestui individ poate care apare în viața ta: eu te iubesc, sunt aici pentru tine, ai nevoie de ajutor, dacă te pot ajuta cu ceva, o voi face. Universul vă va trimite o astfel de persoană ca să vă încerce. Iar voi va trebui să riscați aici. Spuneți: uite mă, am să-l ajut pe ăsta, fie că mă iubește, fie că nu mă iubește. Universul zice: uite mă, un personaj aici care este pozitiv. Și treci peste această lecție și după aceea o să întâlnești pe cineva care o să-ți răspundă cu dragoste. Roata norocului, persoanele care vin aici cu stres fantastic mental și fără speranță vin aceste persoane, iar tu trebuie să faci ceva pentru ei, să-i înalți, să-i ajuți, ca să înveți o lecție și apoi, bineînțeles, să găsești dragostea adevărată. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu. Vă mulțumesc frumos. La revedere!